Salutare, mea, bine m-am găsit la un nou episod din... Iar am uitat cum se cheamă jocul. Mă rog. Bine m-am găsit la un episod din... În sfârșit pot să cum să zic, să filmez de pe laptop. Mi-a luat o grămadă să-mi dau seama cum să filmez. Și am reușit și să se audă bine, adică cred că mă aud bine. Dar din păcate nu merge și nu înțeleg de ce, dar nu merge. Și haideți să începem să ne jucăm. Am luat un green key și din asta un cheese. Da, intru în asta. Și de aici știu că e un cod. Dar am uitat care e. Asta? Nope. 8, 4, 2. Am mers. Jocul e tare. O să vă zic eu cum se numește după ce îl termin. Cred că o să ia foarte mult pentru că sunt 9 din astea de luat și va fi foarte greu. Bine, nu chiar așa de greu, dar e cam complicat jocul din câte am înțeles. Deci, haideți să vedem. Aici e și red key. Ok. Asta și asta. Not bad. Să mai văd pe unde sunt astea. Ok. Îl aud. Lol. Nu știu, găsesc asta fără să vreau. Ce e asta? Ok. Nu știu ce a fost. Sau nu știu ce e. Oh. Nice. O să se bage save-ul dacă se enervează. Nu îmi spune că spune ea. Ba da. No. Trebuie să fac totul la capăt. Bine că acum știu unde sunt astea. Deci am nevoie de green key. Care green key s-ar putea să-l găsesc pe ei. Mă mai urmărești mult? Ăia doi au scăpat, nici măcar nu ei urmărit. Mai repede decât pare. După atâta timp. Gata? Nu-l mai aud, dar hai pe aici, pentru că da. Pe aici? Bun. Am nevoie de red key ca să iau plantul ăla. Haide. Am atins la legend. Acum e deschis? Parcur. Urăsc chestiile astea. Ok, am reușit. Și mai e. Bun, am reușit și... Lol. Aici, da, n-am... Nu iar. Ce nervant e că... După altcineva nu vrea să ne... Bun. Trebuie iar să mă duc la green key, cred. Care green key-ul e aici? Adică green key, adică ușa în care...
Ce? A, de acolo am început, lol. Ok. Un bordul odată. Bun. Așa. Iau blue key-ul. Și cred că acolo, la green key, se pune și blue key-ul pentru că... I don't know. Să mă uit. Iau 3. Știu. Că am mai văzut un cheese acolo. Dar nu puteam să trec că... Da. Aici. Oh, altul. Aici ai... Nu trebuie să bag blue key-ul. Bun. Alta. Mai am nevoie de... Wow, de ce mai am nevoie? Aici cred că știu. Acolo unde am văzut eu. Atunci. Nu mi spune că vine din partea în care trebuie eu să merg. Bun. I-am făcut pe ăștia să fie mai... Să fie mai ușor. Pentru ce mai au plank-ul ăsta? Bordul. Mai știu unde sunt alte cheese-uri. Nu pe aici. A, uite alta. Wait, that's one left. Am nevoie de una care s-ar putea să fie prin asta, că nu mai cred că sunt ok. 8 din nou. Aici. Lol. Am terminat jocul. This is the end. You completed the game. You can escape. E sigur? What? Nu merge să mă duc pe acolo, deci aici trebuie să merg. Ce se întâmplă? Hai. Și ce trebuie să fac? Nu vreau să mă omoare. Ok. Mamă. Ok, a fost tare faza asta, a fost tare. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, pentru că m-ar ajuta și pe mine și dacă vreți subscribe. Nu vă oblig, doar dacă v-a plăcut contentul. Și ne auzim data viitoare. Pa, pa!